Mulțumesc că ați luat invitații noastre. Pe ordinea de zi este politica care au vorbit cu finanțarea care va realiza. Trebuie legal cu care să nu stați să scrieți și că administrația publică și Ministerul de Dată și Încercăm să terminăm constantin de performanță în toate activitățile pe care le inițiatoare de transportul rutier. Orice informație care va rămâne procesul de comunicare publică, este concretul de la motorație. Asta este sistemul și în cursul perioadei de primire de observație, au fost amendamente din partea societății. Care se fac în microunul la solicitarea societății. Poate lucruri de lucruri solicitarea gratuită și așa mai departe. În acest sens, în data de 21 octombrie, a fost asociat de ocupație de Menționăm asta în blogul pe tradiția de să fie mai o să dau citire de descrierea proiectului. Încercăm chiar imposibilitatea o să dau citire alături de probleme menționate și modalitatea de facilitare a recomandării. Punctul ușor ce am de detalii cu desfășurarea de care se asigură critică la poate la public se va chiar un tot publicitate. Nu se mai recomandările. Și după cauza proiectului de informații, acesta nu este o și chiar oficială, este comunicat de stat. În termen de 10 zile calendaristice de la încheierea ce se asigură asta e și la responsabilul în care poate recunoscut este securitate, por ejemplo, dar nu face etapele la Funcționez doar cu mulți sau un scris, una, două, trei, patru persoane, am alocat, deci, dacă e necesar, completăm, acest raport, se încercă, am frate,
Strate, președintele Organizației Patronale. Bună ziua, Simona Strate, mă numesc, sunt președintele Organizației Patronale, transportatorilor feroviari în România. Câteva considerații generale. Organizația patronală nu contestă oportunitatea pe care a considerat-o Ministerul în crearea unui operator de spațiu de transport de marfă. Ce am constatat citind proiectul de act normativ și mi-a cred că pe fiecare de aici i-am încercat aceste emoții. Descrieți situația actuală a transportului feroviar în urmă foarte optimistă. Și după cum bine știți și după cum cunoașteți, măcar în măsura în care ați citit documentele transmise de noi către Minister, transportul feroviar se confruntă cu multe probleme, ce în ce mai mari. Taxa de utilizare a infrastructurii este ce în ce mai mare. Energia de tracțiune era un preț față de anul trecut. Sunt probleme cu forța de muncă și așa mai departe. Cred că un act normativ care ajunge pe masa guvernului trebuie să se refere la chestiuni reale. Adică ar trebui să la descrierea situației care face necesară crearea unor transporturi speciale asigurate de operatori de stat. În ceea ce privește aprecierea noastră că operatorii privați nu se refuză să asigure acel gen de transporturi, considerăm la fel că este nesustenabilă această apreciere. Și la fel am dorit să retrageți această referire din instrumentul de motivare. Cam asta ar fi în general. E clar că toți cei aflați pe partea cealaltă a țării ne-am dorit mult mai mult să asistăm astăzi la o dezbatere a unui act normativ care să conducă la măsuri de eficientizare a transportului feroviar și de călători și echilibrarea celor două moduri de transport, feroviar versus rutier. Nu fac mai multe comentarii. Am o singură întrebare. Se dorește cumva instituirea unui SIEC privind transporturile speciale? Domnul Boteus. Domnul Boteus. E online? Da, doar o secundă. Domnul Boteus, dacă este online, ce are domnul și cu informații, poate să intre. Da, are să vă domnul Boteus. Bună ziua, Iulica Montescu, președintele Federației Mecanice Automotive și Alianța Federației Tehnice Feroviare, reprezentantul ce se caută la Comisia de Dialog Social. Eu consider că această dezbatere publică de astăzi este un pic grăbită. De ce? Părerea mea este că trebuia să așteptăm pașii, să vedem când se propune discutarea ei în Comisia de Dialog Social. Poate că, de exemplu, eu aș fi dorit să solicit o comisie ca să îmbunătățim acest act normativ. Act normativ care îl aștept de foarte mult timp. Nu contest, am spus ce aș fi făcut eu. Deci, e punctul meu de vedere și lăsați-mă să fiu exprim. Faptul că s-a ajuns să discutăm despre un act normativ prin care să înființăm o nouă entitate de transport feroviar de mărfuri a statului român, inovăția o știm cu toții a cui este.
De ce s-a ajuns aici? De ce aceste dispute nejustificate din punctul de vedere? Pentru că aș fi văzut altfel lucrurile în sistemul feroviar. Dacă în urmă cu 30 de ani cota de piață a transportului de marfă pe calea ferată era undeva la 83%, astăzi discutăm de 13%. Ea s-a inversat și transporturile s-au mutat pe feroviar. Uitați-vă că din aproape 250 de milioane, dacă din aproape 250 de milioane de tone care s-au transportat în urmă cu 2 ani, în 2022, doar sub 13% s-au transportat pe calea ferată. De ce? Pentru că avem anumite probleme pe care toată lumea le recunoaște. Și eu vreau să atrag atenția din nou pentru a nu știu câta oară. Dacă nu vom face un front comun și nu vom lăsa aceste orgolii deoparte, nu vom rezolva problemele sistemului feroviar. Nu vom avea o reducere a accizei de motorină așa cum au beneficiat în transportatorii rutieri. Nu vom respecta dispozițiile Uniunii Europene de a duce în echilibru cele două moduri de transport din punct de vedere al tarifării și taxei de utilizare a infrastructurii feroviare, respectiv rutiere. Iată că anul ăsta avem o nouă problemă, o nouă provocare. La 1 martie s-a majorat taxa de utilizare, mărind discrepanța dintre taxarea pe rutier și taxarea pe feroviar. Astea sunt lucrurile importante. Nu ceea ce reclamăm la Uniunea Europeană, ceea ce dezbatem. Este loc pentru toată lumea în România. Mai mult, pe PNRL, am convenit și ne-am luat angajamente ca până în 2026 să mutăm 25% din transporturile de mărfuri de pe rutier pe feroviar. Eu pun întrebarea, oare credeți că vom muta? Dimpotrivă, părerea mea personală este că vom pierde volume de transport. De ce? Pentru că prin majorarea taxei de utilizare pentru transporturile de marfă se mărește discrepanța și atunci, regăsindu-te în costurile agentului economic, va migra către rutier. Pentru de ce? Este mai ieftin și este mai rapid decât pe calea ferată. Și atunci, astea sunt problemele cu care ne confruntăm. Nu vreau să intru în actul normativ, pentru de ce? Pentru că în momentul când va fi supus dezbaterii Comisiei de Dialog Social, eu voi cere sub comisie și atunci vom dezbate modificările efectiv pe actul normativ. Asta e o considerență de operație. Mulțumesc. Ce să vă mai spun? Vis-a-vis de ajutorul de stat, eu aș avea rugămintea și sugerez celor care au creat această presiune asupra statului român să o lase mai mare cu ajutorul de stat. Că dacă s-ar face o analiză și aici un problem la cei doi mari operatori care dețin undeva la 60% din cota de piață cu calea ferată. Nu dau nume. Și dacă îmi facem o analiză, să vedem care a primit mai mare ajutorul de stat, CFR Marfă sau celălalt operator. Vă mulțumesc. Bună dimineața, pot să intervin și eu un pic? 2 secunde, vă rog? Domnul Botez. Bună ziua, Cosmin Botă sunt. Întrebare întrebătoare. De ce înființăm o nouă companie în condițiile în care avem o companie care se numește Rofersped? Este o companie al CFR Marfă, este o companie funcțională și dacă nu ar fi mai simplu și mai ușor și mai util ca activele CFR Marfă să fie închiriate de această companie și puse la treabă. Se pare că ne scărpinăm cu mâna stângă la urechea dreaptă în condițiile în care există o astfel de companie funcțională și care acum 2 ani de zile era pe profit. Mulțumesc. Domnul Botez, să porniți și camera, vă rog, dacă mai aveți intervenții. Nu știu cum să o pornesc, dar o să mă chinui imediat, vă rog. Mulțumesc. Deci, care era întrebarea, că n-am înțeles? De ce nu se mută și nu se face pe Rofersped? De ce nu se lucrează pe Rofersped, compania statului român la care CFR Marfă este acționar, statul român este acționar și de ce trebuie să mai înființăm o altă companie? Ca să ce? O altă sinecură pentru alți angajați ai statului român? E utopic. Am înțeles. Mulțumesc frumos. Domnul Bărculescu. Să trăiți și am vrut să particip în calitate de lider de sindicat de la Depolul Simeria
Și vreau să vă spun că acum 30 de ani am prins disponibilizările din 94. A fost foarte dureros. Eram o sindicat, eram tânăr atunci, eram locotenent în sala voi. Pe mine mă doare chestia asta că nu m-a explicat nimeni nici din presă, nici din audio, nici în textul limbii române ce înseamnă ajutor de stat. Eu aș vrea ca, dacă se face această Carpatica, noi cred că Marfa, CFR Marfa, cel puțin în ultimii ani, avem o conducere și sper să meargă pe trendul care e acum, să ne revenim și să nu mai pățim ca în 2021 să facem acea organizare care a făcut-o domnul Frăsinoi și au plecat mecanici tineri, au plecat oameni afară care și-au lăsat sănătatea la gară și n-aș vrea ca prin această înființare a Carpatica să mai pierdem personal. Vedeți că plânge că nu avem inginer, nu avem tehnicieni, nu avem specialiști, dar au lăsat puncte de lucru nesupravegheate. Avem patrimoniu, vă spun sincer, că nu știu cum să mai împărțim oamenii, să ne încadrăm, să păzim locomotive, vagoane, clădiri. Și e păcat că cineva a muncit pentru această companie CFR Marfă, care desprinsă din 98 la 33.000 de salariați, mai sunt în 10%, exact 3.300. Dacă se mai pierde și acum oameni și nu facem ceva ca să aducem tineret, să mai școlarizăm școli de mecanici, de șef de tren, manevranți, nu știu ce viitor va avea. Pentru că nu pățim ca și CFR Marfă. Eu zic că era bine să rămână CFR Marfă, pentru că domnii operatori care contestă privații, care contestă pe noi, nu știu dacă vor justifica cum s-au împroprietărit cu locomotive, cu vagoane, cât au școlarizat personal, că eu știu cât mă chinui să învăț pe ăștia tineri funcțiune de bază, de la semnalizare până la tehnică. Dar vă spun sincer că dacă nu umblăm un pic și la normele de pregătire și formare, de ultimele incidente, au fost produse de mecanici la roșior, au mai fost multe alte chestii. Totul costă să luăm de la talpul de jos. De la canal, din la locomotivă, până la pantograf să explicăm și să modernizăm aici școlile astea care le facem online, să dacă putem să le facem la centrele noastre, ăștia e cel mai bine, pentru că am posibilitatea să-l duc pe om. Pentru că omul vine, nu vreau ca, dacă își alege o meserie, aleagă ca un job, ca nu știu pe unde. E foarte greu să-i fac să fie responsabil, mecanicii tineri, de responsabilitatea pe care au viețile oamenilor, mărfurile transportate, pentru că uitați ce sunt. Dacă n-am fost rutinat, eu am intrat în sistem în 88 și am avut onoarea să fac mecanici pregătiți care, o spun sincer, poate nici eu nu era prea interesat, dar am împins la spate, de rușine a trebuit să mă pun la punct cu multe. Eu zic că trebuie să le explicăm. De ce am ajuns în situația asta? Pentru că am fost contestați cu acel ajutor care în 2013 Uniunea Europeană a dat o decizie și știm că am protestat aici, domnul Mântescu este aici, am fost la minister cu fugul alb, cu domnul Fenechiu. Eu nu înțeleg, dacă noi am transportat la stat și ne-au obligat statul sub costuri, cum vine noțiunea, nu plătești? Ca și când ți-aș da în chirie camera mea și tu faci cheltuieli la utilități, nu plătești nici chiria, nici ăștia și o scoți tot pe mine dator. Deci nu înțeleg noțiunea asta. De ce s-a însucit Uniunea Europeană cu acest ajutor? E ajutor de stat. Și dobânzi și penalități. Vă mulțumesc. Nu m-a făcut referire la datoriile de stat care avea pentru mare. Peste 600 de milioane, care are echivalentul datoriei 2003 pe care a fost de CFR Marfă. Acea datorie de 1,4 miliarde a fost aprobată. Înțelegeți foarte bine, am răspunsurile. Dar vreau să știu dacă mai sunt. Nu e o problemă, dar e punctul mai definit. Deci nu mai sunt de undeva, nu? Din de toate vreau să tot de caracter penal. Niște precizări de caracter general vis-a-vis de ce s-a spus. Cel să prin toate aspectele sesizate. După aceea o iau punctual de observări concrete. În primul rând, noi suntem într-un parcurs cu Comisia Europeană. Este o decizie deja emisă în 2020 pe care noi o implementăm. Statul român și-a asumat această obligație. Timpul înapoi nu se mai poate da. Sunteți de acord cu mine. Deci nu orice discuție vis-a-vis de decizia respectivă este
făcută deja prea târziu. Bineînțeles, toată lumea are dreptate. Discutăm, dar nu rezolvăm nimic. Acest parcurs a clarificat și de ce nu va fi progresat. Pentru că trebuie să aprobăm la Comisia Europeană discontinuitatea acestei afaceri a statului. Și suntem în scenariu societate nouă, care trebuie să fie, să acționeze într-un mediu concurențial. Deci nu va fi un CA. Da. Deci va fi o societate cam de aceeași dimensiune a afacerii cu a companiei ce se remarcă de astăzi. Deci nu ne dorim un rol dominator cu la 30% cotă de piață, 20, între 20 și 30%. Nimeni nu poate să mai spună că ne aflăm într-o situație dominantă și statul va încerca să domine și mai mult această piață de transport. Din potrivă, noi suntem angajați pe un parcurs care să asigure competitivitatea tuturor participanților la această piață de transport atât de mare. Pe de altă parte, parcursul nostru este reglementat de lege. Deci anul trecut a fost amendată legislația care permite ministerelor să înființeze societăți comerciale. De asemenea, după cum bine știți, tot anul trecut a apărut și Agenția de Monitorizare a investițiilor și a companiilor cu AMI-ul. Nu, e Agenția de Monitorizare a Investițiilor. Nu, Agenția de Monitorizare și Evaluare a Întreprinderilor publice. Deci, practic, această agenție va juca un rol important, esențial în implementarea legislației, Consiliul de Administrație, performanța financiară și așa mai departe. Mai mult decât atât, avem angajamentul ca această nouă companie să aibă și o cotă de capital vecat, într-o formă sau alta, deci că e vorba de participarea unui investitor în domeniu sau prin a unor investitori în domeniu sau prin listarea la piață. Deci ambele variante sunt pe masa de lucru după înființare. Am mai fost o întrebare vis-a-vis de domnul Botez, am spus că nu poate fi și am dat și de ce nu poate fi o vârstă care să o casă este era greu de demonstrat discontinuitatea afacerii. Dar când am răspuns la toate întrebările, iar din punct de vedere a crizei acelea care ne-am povestit de la Siberia, am spus compania va avea cam aceeași dimensiune, deci eu sunt convins că se va asigura o tranziție netedă, iar ceea ce merită spus este că în ultimii 2 ani compania operațională este pe plus. Compania a devenit dintr-o companie din care lumea pleca, erau salarii, a fost o companie care atrage forță de muncă, atrage generația. Și cred eu că acest parcurs poate fi, și această experiență poate fi transferată ușor la noua entitate de transport de marfă. De ce trebuie statul să aibă o entitate de transport de marfă? O altă întrebare care n-am mai venit așa a fost transmisă este faptul că primul rând, statul a avut și are astăzi o companie de marfă. Țările europene au o companie de marfă și cred eu că experiența arată, mai ales în momentele critice, că acest lucru asigură o stabilitate și o siguranță acestui sector de transport. Pe de altă parte, am mai fost întrebări și trimiteri la acciză, la acciza la motorile pentru transport. Iar la scăderea cotei de piață a transportului de marfă, la energie, deci sunt lucruri care sunt în atenția noastră. Am spus că sunt în analiză, sunt pe masa de lucru. Evident, competitivitatea poate fi asigurată după ce sistemul de infrastructură se dezvoltă, se modernizează, se devine la standarde.
Și este un efort de durată, nu este ceva care se întâmplă peste noapte. Și nu putem deveni acum să rezolvăm probleme care sunt rezolvate. Dar eu ceva sigur este de echipa actuală de la Ministerul Transporturilor are preocupare și sunt convins că va aplica politici europene în domeniu care vizează un transport mai degrabă complementar decât competitiv între rutier și feroviar și trebuie să avem această idee de bază în moment face politic. Vă mulțumesc pentru atenție. Dacă sunt alte întrebări, colegii de aici pot să mă ajute cu răspunsul sau vis-a-vis de ce ați întrebat, dacă sunteți mulțumiți de ce v-am spus. Aș vrea să știu, în primul rând, online cine este Alabala Portocala. Dar vreau să știu cine participă la o dezbatere publică de interes la stat român. Nu poți să vii și să spune cine e Alabala Portocala. Timpul este dat către toate asociațiile și toate persoanele, răspunsul este că au venit. Poate ne-au decis. Nu știu, dacă o mai ce dezbaterea. N-am acest. Dacă îmi permiteți, domnul director, vreau să mi-am adus aminte o idee pe care o aveam, voiam să o transmit. Deci vom ține cont de observațiile făcute de fundamentale, doamna Istratea, la dezbatere generale, două observații și domnul Măntescu sunt convins că efortul în subcomisie va fi extrem de important pentru realizarea unui act normativ foarte bine structurat și bine pus la punct, care are în spate și planul de afaceri de la CFR Marfă și testul industrial privat, lucruri prevăzute de lege, plus toate dezbaterile comisia și competition pe tema noi companii de mari. Dacă din sală mai sunt întrebări. Dacă nu, trebuie să Bună ziua, Andoru Cireaș, feroviar. Vreau să mă întreb, ca de obicei în România, domnului ministru Săboiu, ca de obicei în România, nimeni Secretar de stat. și secretar de stat, nu și de nominat. Nu, deci nu mai Secretar de stat. Da, nu secretar de stat, ok. În România, de obicei, nimeni nu este vinovat pentru, și în caz de față, vorbim de CFR Marfă. Nu avem vinovați. E șeful privatizării acum, care au trecut de atunci. Dar v-aș întreba, în opinia noastră, care au fost erorile care au dus la rateul privatizării, pentru că de atunci se trage totul, toate poroasele de atunci se trag, atunci a fost vorba ajutorului de stat, unde considerați că s-a greșit. Eram, cred că, chiar în această sală, unde era domnul Cristofinescu, mai era un domn secretar de stat. Da. Așa. Nu, dar e important ce zicea, că statul este un gestionar prost. Cel mai bun e privatul și s-a văzut ce s-a întâmplat cu acel privat care, sau cu acei privați care au văzut lucruri. Deci ce s-a întâmplat atunci? Și a doua întrebare este totuși o companie deci, de dimensiunea CFR Marfă are în jur de 3.000 de angajați. 3.300. Cum vedeți angajarea 3.300? Ce se va întâmpla cu actualul personal al CFR Marfă? Cum vor fi angajați aproximativ alți 3.000 de oameni la Carpatica Feroviar? Pentru că acești oameni nu pot fi destituiți azi, trimiși în șomaj și mâine reangajați la Carpatica Feroviar. Cum vedeți acest transfer de resurse umane? Mulțumesc! După de discuția, prima întrebare, nu am ce să vă răspund. Foarte mult și sunt alții care probabil au multe de spus mai bine decât mine. Cred eu că noi trebuie să ne concentrăm pe viitor, pe ce se întâmplă de acum încolo, ce facem acum concret ca lucrurile să meargă mai bine în țara asta. Și să lăsăm pe alții să se pronunțe pe ce a fost cum a fost, ce ar fi trebuit să fie, oricum ne ajută. Timpul, v-am mai spus și la începutul discuției, nu poate fi dat înapoi. S-a găsit formula. Legat de procedurile de angajare, se va respecta legislația în vigoare, vor fi conducerea companiei va fi mandatată, are un plan, va avea un plan de
plan de angajare a personalului și de asemenea pe baza legislației va avea o perioadă de certificare. Deci nu va fi un proces care se întâmplă peste noapte. Tensiuni sociale, pasiv. Bună ziua, domnul secretar de stat, domnul director, Alexandru Radio România Actualități. Prima întrebare, domnule secretar de stat. În nota de fundamentare am văzut o puternică componentă militară. Va fi o companie de stat, comercială, cu o importanță strategică militară în actualul context nefericit geopolitic. Dacă se poate să dezvoltați această componentă militară, să explicați atât cât se poate, având în vedere ce se întâmplă la granițele noastre, această, să spunem, componentă militară care apare aproape în fiecare paragraf al notei de fundamentare. Dacă înțeleg că va fi necesar și avizul CSAT-ului, deci va ajunge pe masa președintelui Iohannis. Și a doua întrebare, dacă ne puteți creiona un parcurs concret. Există o anumită perioadă de timp, o perioadă tampon de 3 luni, de la momentul când eventual CFR Marfă ar înceta să funcționeze până când noua companie Carpatica Feroviar va funcționa, va prelua, să spunem, activele, va prelua activitatea și ce se întâmplă în această perioadă tampon. Cum se face transferul? Mulțumesc. Întrebarea, probabil, suntem foarte mult influențați de redactarea amendărilor de ceea ce s-a întâmplat în practică de a lucra la textele astea. Și, evident, CFR Marfă a demonstrat că a rezolvat anumite situații într-un mod exemplar și cred că asta e foarte important pentru ceea ce am avut de făcut în aceste perioade de criză de securitate. În rest, comentarii pe mine să le oprim aici pe acest subiect. Am înțeles mesajul și gândurile transmise privind formularea fundamentării. Cred că esențial este determinarea noastră să punem într-o situație bancabilă, economic viabilă, o companie. Cred că e mult mai important. O companie cu capital fix de stat și privat, România, care să funcționeze în această declarație e mult mai importantă decât orice alt lucru. Și cred eu că ideea că am putea funcționa normal pe o companie pedepsită, pe cum a fost pedepsită, este iarăși o opinie care zic că și de. Deci, nu poți funcționa economic viabil într-o companie care are datorie de 4 miliarde. Compania are nevoie de dezvoltare, are nevoie de acces către piețe și o companie întrebată de asemenea datorie nu poate să. Asta suntem în argumentul pentru asta. Iar în momentul acela în momentul când are loc practic preluare sau activității practic CFR Marfă se oprește. Dar lucrurile sunt într-un calendar. Acum, prima perioadă, mi se pare, am stabilit perioada secretarea acreditare cam 6 luni. Asta pe calendar. Am prevăzut noi în planul inițial. Sper să nu apară elemente care să ne întârzie sau să decaleze. Vis-a-vis de avizul CSAT, dar rămâne CSAT în text. Și după 6 luni, practic, de procesul nostru. Probabil o să fie o perioadă. Deci,
eu am spus perioada cât s-a capitalizat și are toate ingredientele ca să funcționeze. În momentul ăla, practic, pentru că spuneați că cele 6 luni care vor începe de când? Adică de la publicarea hotărârii. deci la anul viitor am putea să avem practic fără CFR Marfă și doar Carpatica Feroviară. 2025. În scenariul nostru realist este posibil. Dacă lucrurile sunt acasă. Noi asta țintim. Ca 2025 să fie anul înființării, să fie anul 2024. Parcursul normal. Bun, dacă îmi puteți să spuneți care sunt activele, ce va fi transferat de la CFR Marfă, asta pentru că ne amintim o conferință pe care a făcut-o domnul director, a fost chiar cu ceva timp în urmă, în care spunea că are și multe vagoane pe care vrea să le repare, că are logică să le repare, dar și multe pe care nu are logică să le repare, prin urmare trebuie să găsească cumva să scape de ele, inclusiv cele 2 feriboturi, dacă mi-aduc aminte, care mai mult mănâncă bani decât produc, adică nu prea produc, doar mănâncă bani. Prin urmare, care vor fi activele care vor fi transferate către Carpatica și care sunt activele care rămân la CFR Marfă și, practic, scăpăm de ele? Dacă îmi permiteți să răspund eu, în primul rând, nu se vor transfera către Carpatica active de la CFR Marfă și vor fi o procedură publică legală achiziționate de Carpatica Feroviară. CFR Marfă, așa cum am spus și în conferința de presă, a valorificat bunurile care le putea valorifica în concordatul preventiv și inclusiv cele 2 nave de feribot au fost vândute prin licitații publice la Costa Română de Mărfuri și astăzi nu mai sunt în face cu CFR Marfă și mai mulți prin licitații au fost învirați către furnizorul de ajutor de stat CFR SA încă pentru o navă în luna decembrie anul trecut și cea de-a doua navă în luna ianuarie acestui an. ANAF-ul este în curs de aplicare a măsurii de recuperare a ajutorului de stat prin executare signită și executări significate din patrimoniul excedentar al CFR Marfă, care nu face parte din actuala structură de transport. Și, așa cum am spus, Carpatica Feroviară nu se vor transfera automat de la CFR Marfă. Dar ce va cumpăra? Ce va cumpăra? Câte vagoane, câte locomotive funcționale are CFR Marfă astăzi? Ține de planul de afaceri și de definiția care momentan nu au fost date. Dar puteți să-mi spuneți date referitoare la parcul activ al CFR Marfă existent în momentul de față și dacă ne puteți da informații și despre starea financiară operațională a companiei. Da. Astăzi CFR Marfă folosește un parc activ de 8500 de vagoane și 270 de locomotive, cu posibilități de creștere a acestuia, pentru că sunt vagoane operaționale până la un număr la concurrența un număr de 15.000 de vagoane și 350 de locomotive, în funcție de necesitățile de transport pot fi alocate într-un timp foarte scurt de transportul. CFR Marfă a încheiat anul 2023 cu un profit operațional de 14 milioane, anul 2022 cu un profit operațional de 137 de milioane. Activitatea companiei este o activitate cu o cifră de afaceri în creștere de la an la an în ultimii 2 ani. Cifra de afaceri pentru anul 2023 a fost în creștere cu 14% față de 2022, iar în 2022 față de 2021 cu 37%. Avem în curs și suntem plata la zi către toți furnizorii de servicii și toți furnizorii și de ajutorul de stat. Suntem cu tot ce am semnat eșalonări către compania CFR SA și către ANAF. Toate sumele obținute de ANAF prin executare civică merg în contul ANAF și se sting din datoriile ajutorului de stat.
CFR Marfă nu registrează datorii curente, nu avem alte plăți restante din trecut decât cele date din ajutorul de stat. Când s-a transferat, mă rog, cât a putut acoperi din ajutorul de stat către ANAF și CFR stat în momentul de față? Sau măcar anul trecut cât ați reușit să... Suma tot nu știu acum, dar ajutorul de stat este dinamic pentru că penalitățile care ne sunt aplicate sunt aplicate continuu și nu staționează, nu sunt stopate penalități. Practic, orice sumă se plătește din plățile care le facem în mod direct sau prin bani obținuți prin valorificarea activelor excedentare, merg în contul ajutorului de stat atât la și la CFR-STA. Există o dinamică permanentă de la lună la lună, valoarea acestei autorități. Pe cele două peribole puteți să-mi spuneți câte bani ați obținut din valorificarea lor? Da. Au vândut fiecare n-a fost 13 milioane 200 de lei, 13 milioane 26 de milioane s-au obținut și toți banii au fost virați prin contul ajutorului de stat de CFR-STA. Mai am o întrebare, Corentina Bălășu, știrile ProTV. Spuneați de contextul acesta strategic și de faptul că noua companie va ajuta din punct de vedere strategic țările vecine. Aș vrea să ne spuneți, în ultimii 2 ani, când CFR Marfă a ajuns pe profit, ce contracte a avut și ce a dat mai departe, ce a transferat? Adică ce mărfuri s-au dus de la noi în Ucraina? CFR Marfă, ultimii 2 ani se datorează conducerii și cetizării tuturor contractelor. Nu se datorează efectului Ucraina sau contextului geopolitic. Analizarea în profunzime a fiecărui contract și rentabilizarea acestora a condus la rendimientul CFR Marfă. Direct către transporturile cu Ucraina, pe lângă transporturile militare, au fost transporturi de cereale din Ucraina către portul Constanța și transportul de mărfuri generale, inclusiv produse petroliere din România, portul Constanța către Ucraina. Dar în ultimii 2 ani aveți mai multe contracte, ați încheiat mai multe contracte cu alte societăți, ați transportat mai mult? Sigur, s-a transportat mai eficient. Avem și contracte noi obținute în această perioadă de 2 ani, dar și contracte care am renunțat la ele pe motive nu erau eficiente. Dar nu aveți cifre să dați. Câte contracte? Câte contracte avem? Câte contracte aveți în 2023 față de 2021 sau față de 2020, 2019, înainte de pandemie? Spuneați că ați renunțat la unele care nu au Suntem o fost companie care avem peste 200 de contracte în permanență și deservim toate industriile din România. Nu căutăm să menținem în portofoliu toți clienții existenți, căutăm să atragem alți clienți, dar v-am spus, cheia succesului a fost eficientizarea proceselor de transport, începerea digitalizării proceselor de transport și urmărirea ca fiecare leu cheltuit să fie recuperat în costul de transport. O revin și eu cu o întrebare către domnul director general, să ne spună pe datele de la sfârșitul anului trecut, care e viteza comercială a unui tren de marfă, cât face, domnul director, un tren de marfă care intră în țară pe la punctul de trecere a frontierei de la Furtici până la Constanța. Sigur aveți datele. Fie de lucrările care au fost efectuate la infrastructura feroviară, care au perturbat anumite situații. Avem cazuri ideale din diferite de mers unde ajungem în 4 zile, dar au fost și sincope de măsură ce lucrările anumite porțiuni au fost efectuate unde au durat și peste săptămână.
Viteza medie comercială este de 17 km. Ce a rămas? Nici mai mult, nici mai mult. Dar știți, mai avem o întrebare. Înțeleg că doamna reprezintă firma care se ocupă de reorganizarea CFR Marfă. Aș vrea să întreb CITR-ul. Care este suma care recuperată de la falimentul ceturilor? Corada, dacă nu mă știu, sau Cetara. Pentru CFR Marfă. Pentru CFR Marfă avea creați. Câți bani ați recuperat? CFR Marfă. Și câți bani ați din tabloul creditorilor? I-ați băgat, dacă ați recuperat? Transportul de cărcănătorul de CFR Marfă pentru acele companii falite. Domnul Cinești, dacă deține doamna activitate, cred că nu ați de mai mult. Asta la să nu uităm de activitatea de marcă. Pentru că proiectul de act normativ e legat de mitarea campaniei. Deci, doamne, răspuns. Dacă are nu are campanie. 0 lei. Nu are această informație pentru că n-a fost pregătit. Acest nu este conferință pe telefon. Și-au existat. O ratifica acest test. Am întrebare pentru domnul secretar de stat. Ați spus că în 2025 ar putea Carpatica Ferovian să funcționeze. Dacă nu se întâmplă ceva, ce ar putea să se întâmple în acest proces? În primul rând, trebuie să iasă actul normativ. Și asta e principala condiție. Guvernul să aprobe înființarea companiei. Asta este. Am zis că pot apărea elemente, nu pot, nu citesc, dar nu pot să știu ce se poate. Eu cred că determinarea noastră de a înființa societatea ne asigură că vom fi într-un parcurs predictibil și anul viitor vom avea o societate nouă de transformare. Asta tot. Mulțumesc, dar nu mai sunt două multe să ne aveți noastră în intervenție. Da, ca și considerație generală, deci s-a pus foarte multe întrebări care vrea să dau niște procente vis-a-vis de activitatea OCFR. Dacă în 2020 avea ca și cotă de piață 21,56, în 2021 a scăzut la 11,55. În 2023 se apropie de 30%. Asta ține de managementul companiei și de faptul că Ministerul a făcut ceea ce trebuie în ultima perioadă. Aici nu rămâne decât să felicit conducerea societății și conducerea Ministerului pentru ceea ce s-a întâmplat. Și vreau să spun că, indiferent dacă CFR Marfă ar dispărea, celălalt concurent puternic din piață, capital privat românesc, nu va putea să acopere piața, dar revin la PNRR. Haideți, fraților, să ne dăm mâna, să rezolvăm problemele căi ferate și să mutăm din cele 80% procente de transport nostru pe șosele, așa cum angajamentul României este în PNR, nu 26%, măcar 13% până în 2026. Și atunci, probabil că, ca și cotă de piață, se va dubla și pentru concurenți și pentru CFR Marfă. Că Uniunea Europeană a greșit emițând acea decizie de ajutor de stat, pentru că eu am mai spus-o și în intervenția anterioară. Ajutorul de stat permite concurent, dispunate 100 de locomotive și 6.000 de vagoane, este mult mai mare valoric decât ajutorul de stat pe care l-a primit în 2013. Și pentru domnul și prietenul meu, domnul Cileașă, îi reamintesc că în 2013, chiar dacă domnul secretar de stat nu era și nu poate să răspundă la întrebare, eu pot să răspund la întrebare. Procedura greșită de vânzarea lui CFR Marfă în proporție de 100% a fost o procedură total lipsită de bun simț din partea reprezentanților statului român la timpul respectiv. Domnul Ferechiu, domnul Victor Ponta, Chibu și ceilalți care mai conducea, militarul, care erau prin ministerul ăsta. Și acum nu mai sunt. Vreau să vă spun că vinovatul principal de atunci este cel care a câștigat licitația și n-a avut banii să dea cei 200 de milioane cu care a judecat, cu toate că CFR Marfă era evaluată la 2 miliarde de euro, bunurile CFR Marfă erau evaluate ca și piață la 2 miliarde, deci iată că n-a avut 10% să plătească, pentru care, după timpul alocat, conform procedurii la timpul respectiv, s-a anulat procedura. Vinovatul cine?
Cel care și-a recuperat garanția, statul român trebuia cei 10 milioane de garanție să-i oprească și să rămână în fondul statului român. Deci astea sunt realitățile cu care ne confruntăm. Apelul meu și pentru privat și pentru stat este haideți să facem ceva pentru calea ferată. Haideți să facem ceva să mutăm volumul de mărfuri de pe rutier pe feroviar și atunci toată lumea va fi mulțumită. Haideți să rezolvăm problemele cu care ne confruntăm. Astea sunt realitățile. Și asta este apelul unor organizații sindicale. Vă mulțumesc. Pe proiect, dacă nu are să facem considerații personale. Vreau să spun că referitor ce se domiți aici, viteza de deplasare 7 km. E foarte risc. Se vede locomotive, vagoane care au foc, ele au 50-60 de ani, dar mai rezistă datorită eroismului salariaților CFR, pentru care menținem infrastructura. Și numai un orb nu poate să vadă că în ultimii 2 ani de zile, 3, a explodat șantierele pe calea ferată și o văd eu cu ochii mei pe însoțiri, pe Simeria Petroșani de câte ori. A stat ani de zile, unii am urlat, unii miniștri ne-au lăudat, da, și că ei dacă face un nou, dar nimic, numai povești și can. Dar ultimii 2-3 ani nu vreau să laud, nu sunt omul care laud pe cineva, se vede și chestia la CFR Marfă și la infrastructură, a explodat, adică investițiile. Pentru dacă nu punem o traversă, nu punem un trifon, nu întărim terasamentul, cum credeți că nu se poate face modernizarea căii ferate, să faci și circulație de trenuri și de mărfuri, să ajuți Ucraina și să mai avem și pretenții în timp record, dacă poate ca avionul. Nu se poate. Deci, încă rezistăm datorită salariaților și trebuie să punem accent mare pe forța de muncă care avem, să nu o pierdem și să o împrospătăm, să încurajăm tineri. Nu să fim noi pensionari în viitor. Nu. Deci, mulțumesc, domnul profesor. Să se vede o schimbare bine. Și să continuați așa. Mulțumesc. Dacă nu mai sunt. Mulțumesc pentru că ați remarcat evident astăzi, din acolo la față, vedeți mai necesar. Cred eu că trebuie semnalat aici faptul că se aplică statutul feroviarului și este un plus pentru măsurile luate care generează o situație nouă în care tinerii specialiștii să se îndrepte spre sectorul feroviar și vreau și eu să întăresc acest lucru. Să încurajez tinerii care vor să întâlnească să progreseze, situația e schimbată în bine. Am muncit foarte mult la asta și sper să se vadă și rezultate concrete în perioada care vine. Mai vreau o precizare, l-am rugat astăzi pe domnul director să ne prezinte o situație financiară scurtă, de înțelesul tuturor, vis-a-vis de performanța companiei actuale, exact de piață, de cota de piață, de segmentele importante de piață, dar să înțeleagă toată lumea. E important să comunicăm aceste cifre, pentru că și ieri, într-o ședință la Guvern, cineva încă o dată a pus compania CFR Marfă pe primul loc la pierderi, neprecizând despre ce vorba de pierdere este vorba, ne spunând clar. E vorba de pierderi de capital, de EBITDA, sunt multe aspecte care pot fi luate în considerare când vorbim de pierdere de la CFR Marfă, precizând încă o dată și accentul că CFR Marfă se află pe profit operațional de 2 ani de zile. Mulțumesc. În concluzie, o să spunem că termenii și deciziile calendare sunt cele la ceea de toate este asigurate și la următoarele documente. Minuta de dezbatere publice, recomandările scrise publicate, răspunsurile îmbunătățite de învățările sale etapele legislative, rapoartele de realizare, precum și finală adoptată a actului de la. Vă doresc ce să știți, vă mulțumesc foarte mult.